you. मध्ये कुठून चालेल? Mere! Oh, fii atent! Stai! Astea sunt mere după miros. Sunt alea cele mai dulci mere pe care le-am mâncat eu vreodată în viața mea. Dacă se ivește ocazia să te muți în Milton Keynes, Panica, panica? Pe mine? Panica de disco?
doar că nu se mai termină. Dă-i pe asistență mare. Și viteză mică. Vedeți, când am zis că orașul ăsta e pentru bicicliști, au făcut un zigzag pentru biciclete ca să nu sperie. Wow! Nu? Aha. Prin pădure trebuie